Astăzi o să facem episodul cu numărul 4 din seria cu cartea Crazy Book de Maya Elizabeth și pentru acest episod am să fac 3 pagini din această carte și anume o pagină inspirată din muzică, o pagină de gunoi, adică să desenez lucruri pe care de obicei le arunc la gunoi și pagina cu creează un animăluț. Înainte de a începe acest clip, aș vrea să dați un like, un subscribe și de aceea un share ca să vadă și prietenii tăi. Acum, și nu uitați să activați clopoțelul pentru notificări. Aproape am uitat să zic, dar nu contează. Bun, să începem videoclipul! Bună din nou! Și am început să fac pagina inspirată de muzică. Eu am pus la editat filmările în ordine, dar de fapt acesta a fost ultimul meu desen pe care l-am făcut, dar asta nu contează. Prima oară m-am inspirat, am ascultat în timp ce desenam o muzică din asta gen party în care vrei să dansezi pe ea și m-am gândit la o scenă din asta de club de dans în care dansează oamenii și după aia m-am gândit să fac o fată cu părul mov aparent care dansează și petrece și până acum totul e frumos, totul e normal, îi adaug puține umbre, dar după aia am dat pe muzică din aceea calmă pe care o ascult de obicei când vreau să desenez. Pentru că am vrut să schimb genul muzical ca să văd cât de mult influențează asta desenul meu și chiar a influențat pentru că am desenat o câmpie, deci fata petrece pe câmpie, ceea ce e destul de ciudățel și apoi desenez niște iepurași pe care om să îi decupez și după aceea am făcut câteva chestii cu părul, am mai adăugat câteva umbre și texturi la păr și chestii de genul acesta. Și după aceea am schimbat din nou genul muzical și am pus ceva muzică din anii 90, să zicem, și aici cam începe nebunia pentru că efectiv am desenat casete video care plutesc în cer și nu prea vezi așa ceva în fiecare zi. Și de asemenea am desenat o pisică care stă pe caseta video și stă. Și acum am decis să lipesc iepurii pe poză, pe desen. Sincer am făcut asta în primul rând pentru că am vrut să îmi corectez o greșeală, pentru că am vrut să desenez flori și nu a ieșit așa cum am putut eu. Și ca ultim detaliu am să desenez un fel de curcubeu, dar nu este chiar curcubeu, este alcătuit numai din 3 culori care neintenționat este tricolor românesc, așa că ei. Și ca ultim detaliu îi adaug cerul și câteva stele 3D pe acel curcubeu sau tricolor românesc sau ce-o fi. Și cam acesta este desenul, arată puțin ciudat și cam totul la întâmplare, dar ciudățenia îl face să fie atât de unic și special și frumos. Și acum o să călătorim în timp pentru că am făcut acest desen și am filmat chestia asta acum o lună pentru că trebuia să postez Crazy Book acum o lună, numai că am avut multe idei de videoclipuri și n-am mai avut timp. Mai bine mai târziu decât niciodată. Și am făcut un desen cu un coș de gunoi care s-a vărsat și a scos la iveală multe gunoaie. Bine, multe dintre aceste gunoaie desenate sunt mai mult forme la întâmplare. Și acum îmi dau seama, pentru că tema spunea să desenez chestii pe care le arunci de obicei în coș și eu am desenat un coș de gunoi cu gunoaie la întâmplare și nu prea am desenat în adevăratul sens al cuvântului chestiile pe care le arunc la coș. Nu știu dacă am respectat tema în totalitate, adică nu știu dacă eu de acum o lună am respectat tema în totalitate, dar asta nu contează.
O mare dificultate a fost totuși acea linie de la cotor care împărțea paginile în două, pentru că era foarte greu să desenezi pe ea și... da. Și bine ați venit în prezent, unde eu chiar nu mai puteam suporta acea linie. Eu spun linie că nu prea știu cum să-i spun. Așa că am luat cartea și m-am decis să îndoi cotorul pur și simplu. Asta vă face paginile să stea mai plate, dar va fi și ultima oară când veți vedea paginile atât de... cartea atât de plată și frumoasă, dar era inevitabil, se întâmpla oricum, mai devreme sau mai târziu și cu cât înaintam mai mult în serie, cu atât cotorul se înduia mai mult, așa că mai bine mai devreme. Și hai să revenim la desen. Am făcut gunoiul puțin mai saturat pentru că culorile erau foarte stinse. Apoi am folosit pasteluri cerate pentru a umple acel asfalt, pentru că era o suprafață destul de mare și aveam nevoie de ceva cu care să umplu foarte repede suprafața. Și desenul este gata. Sper că vă place. Mie, sincer, chiar îmi place, chiar că ne-am respectat 100% tema. Tot îmi place și asta e cam tot ce contează. Da, și ultima pagină din acest episod, Create a Pet creează un animăluț și am văzut mulți care au făcut cartea care desenau o pisică sau un cățeluș sau un alt animal existent, dar nu. Eu am să iau cerința literalmente și am să creez cu propria mea specie de animal, că până la urmă ne creează un animal. Și ce avem noi aici este o mixtură de koala care este în două picioare, are două cozi de pisică și antene cu aripi. Mie mi se pare o specie destul de drăguță, aș adopta-o dacă ar exista. După cum vedeți, este galben, are puncte verzi și urechi și nas roșu și are niște ochi extrem de drăguți. Și cum această specie n-ar avea cum să existe pe pământ, m-am decis să-i fac și fundalul ca o planetă extraterestră. Până acum arată destul de normal, iarbă verde, copaci, cer, dar o să vedeți, pentru că am să fac cerul roz, da, roz. Și acum că mă uit mai bine la descriere, spune Don't forget to give it a name, nu uita să dai un nume și eu tocmai asta am uitat, deci nu am respectat cerința 100%, se întâmplă din nou. Oare câte reguli o să mai neglijez eu în seria asta? Ar trebui să țineți numărătoare de fiecare dată când se întâmplă chestii de genul acesta. Dar asta ar fi o oportunitate perfectă ca să puteți să-i dați voi un nume, pentru că până la urmă și voi vă uitați la această serie, trebuie și voi să contribuiți cu ceva la această serie. Vă aștept sugestiile în comentarii. Acum îi fac cerul roz, după cum v-am spus și înainte, și acum îmi dau seama că toată această planetă are culori pastel, este cam pastel și chiar ar fi o idee bună planeta pastel. Și desenul este gata, ce părere aveți, nu uitați să dați și un nume animăluțului, mie îmi place foarte mult, cred că asta este pagina mea preferată din acest episod. Cam atât și cu acest clip, nu uitați să dați un like, un subscribe și pe aceea un share ca să vadă și prietenii tăi și nu uitați să activați clopoțelul de notificări ca să nu ratați o notificare. Eu am fost Luiza și ne vedem la viitoare. Pa, pa!